ziua! Bine ați venit la Axis Tech Talk Show! Numele meu este Monica Muscă și, alături de Bogdan Gavril, Sales Engineer și Trainer Axis Academy, voi modera această ediție. Bună, Bogdan! Bună, Monica! Bine te-am regăsit! Mulțumesc mult! Iar invitatul special de astăzi este Bogdan Mihalcea, Country Manager Aten în România. Bine ai venit, Bogdan! Bună, Monica! Bună, Bogdan! Salutare tuturor invitațiilor voștri! Mă bucur extrem de mult să fiu aproape astăzi. Compania Aten are o istorie de peste 40 de ani pe partea de conectivitate și sute de brevete de inovație. Dacă în urmă cu o serie de ani Aten era recunoscută pentru KVM-uri, îl voi invita acum pe Bogdan Mihalcea să ne vorbească despre evoluția companiei pe partea de soluții de control și live streaming și planurile de viitor. După cum bine menționai mai înainte, Monica, noi suntem foarte cunoscuți pentru echipamentele noastre KVM. Acum 40 de ani, compania a început exact în segmentul ăsta și în decursul anilor am ajuns numărul 1, ceea ce înseamnă un KVM. Un KVM este un echipament care controlează de la distanță, prin keyboard, video și mouse, un sistem laptop, desktop sau un server. De cele mai multe ori astfel de echipamente sunt utile în data centere, control room-uri, acolo unde există o concentrare foarte, foarte mare de sisteme și operatorul, să zicem, un singur operator este nevoit să controleze toate aceste sisteme dintr-un singur punct de lucru, respectiv o singură tastatură, un singur monitor și un singur sistem de mouse. Tot acest know-how acumulat în peste 40 de ani l-am extins cumva și ne-am extins portofoliul în zona de Pro-AV. Astfel încât în ultimii 10 ani portofoliul nostru de produse Pro-AV a crescut exponențial. Iar echipamentele pe care le oferim, gen Videomatrix, transmitere, receivere, convertoare, sunt folosite tot în segmentul de control room, de exemplu, sau digital signage, dar cumva a extins practic soluțiile noastre din domeniul IT în domeniul specializat Pro-AV. Am mai făcut un compas, pentru că aveam o mulțime de sisteme pe care le controlam deja în segmentul IT. Am simțit nevoia să putem prelua și să acordăm, de fapt, controlul acelui operator și asupra sistemelor, hai să le numim non-IT, gen instalații de climatizare, lumini, instalații electrice și așa mai departe. Astfel încât am dezvoltat și un așa numit black box care permite interconectarea cu toate aceste sisteme prin diverse protocoale, controlul fiind extins asupra întregului ecosistem pe lângă IT. Un pas mai departe și natural, a zice, a fost zona de green energy, pentru că controlam toate aceste sisteme, am simțit nevoia să integrăm și controlul asupra sistemului electric, asupra energiei, astfel încât ne-am dezvoltat portofoliul de PD-uri. Și pentru că vreau să fim un one-stop shop, am cumpărat și un producător de cabinete metalice, astfel încât clienții noștri pot cumpăra un cabinet cu totul integrat. Aș vrea să le luăm puțin pe rând, ca să vedem cam ce beneficii ne aduce în domeniul public și în domeniul smart city. Digitalizarea ține de integrabilitate, ține despre componentele pe care le conectezi într-un sistem, în așa fel încât la sfârșitul acelui proces să ai ceea ce ai nevoie. Să poți să utilizezi pentru a mări nivelul de calitate a cetățenilor, pentru a aduce elementele de securitate și condiții de siguranță într-un oraș și, mai presus decât tot, evident, te interesează satisfacția cetățenilor care locuiesc în acel oraș din elementul, prin partea componentă a modului în care circulă din punctul A în punctul B, te interesează să ajungă în condiții de siguranță și, evident, corelezi toate aceste date cu ceea ce reprezintă mediul în care aceștia inspiră aerul din oraș, da? Valori pe care trebuie să le poți ține sub control și să iei măsuri în momentul în care vezi că anumite plafoane sunt depășite. Și aș adăuga un lucru aici, să nu uităm până la urmă scopul acestui proces de digitalizare. Aș zice eu că principalul scop este cel de a oferi un confort crescut cetățenilor, tuturor oamenilor care trăiesc într-un oraș. Și aici avem cumva trei părți implicate. Există o parte, evident, cetățeanul, beneficiarul tuturor acestor procese și implementări. Există companiile care furnizează tehnologie, și aici suntem noi,
și există autoritățile publice care trebuie să selecteze acei furnizori care să le permită integrarea și îmbinarea tuturor echipamentelor, astfel încât să ofere acel serviciu de calitate bună, zic eu, cetățeanului. Iar aici provocarea cea mai mare a autorităților publice este, în primul rând, să definească care sunt obiectivele acestei digitalizări, până unde vor să ducă implementarea, până la ce nivel, și ulterior să găsească acele echipamente, acei furnizori care le pot oferi serviciile. Pentru că, din punctul meu de vedere, digitalizarea presupune integrarea foarte multor tehnologii. Este aproape imposibil să găsești un singur vendor care să zică ok, lucrez doar cu mine și îți ofer eu one-stop shop. Tot ce înseamnă Digital City, de exemplu, îți pot oferi eu. Nu, este nevoie de o colaborare inclusiv între branduri, astfel încât puse cap la cap echipamente și soluții din diverse domenii, pentru că menționam energie verde, supraveghere, control, inteligență artificială, de exemplu, putere de calcul, cloud, toate astea trebuie inteligent îmbinate, astfel încât serviciul pe care administrația publică îl oferă cetățeanului să fie funcțional și să fie unul de calitate superioară. Până la urmă, noi aici discutăm despre soluții comune, cu soluții care se integrează și mi-ar plăcea să ducem în discuție și câteva exemple concrete pentru ca să dăm poate ceva mai multă viziune atât celor direct implicați, acelor categorii de care vorbea Bogdan, cât și pentru integratori, pentru că ei sunt în fața provocărilor și e foarte important să-și dea seama imediat cum pot integra ușor aceste soluții pe care le propuneți. O administrație publică din România a dorit să colecteze în timp real informațiile de trafic. Și pe lângă camerele de supraveghere pe care le aveau, evident conectate la un sistem de control unde preluam toate aceste fluxuri video, s-a dorit cumva și un feedback în timp real, respectiv comenzi date către sistemul preiluminat, astfel încât acesta să optimizeze consumul de energie. Ori, pentru a fi capabili să dăm din sistemul nostru un astfel de comandă, este nevoie de o mulțime de senzori, respectiv senzori și alarme declanșate de camere de supraveghere și colaborăm cu alți vendori care acum, de exemplu, ne pot transmite informații pe care noi le centralizăm într-o interfață prietenoasă, legată de intensitatea vântului, temperatură, umiditate și așa mai departe. Aici mi-ar plăcea niște exemple concrete, pentru că știu că există deja o serie de implementări chiar și în țara noastră și îl invit pe Bogdan de la Axis să completeze cu câteva exemple. În momentul în care vorbim despre partea de siguranță a orașelor, ne referim la echipamente care să poată oferi operatorilor relevanți informații în timp real, informații care să ajute prin analiza video avansată, oferirea de detalii despre o acțiune care ar putea să fie în desfășurare, da? Ca și comportament. Autoritățile au nevoie să poată primi suport de la tehnologie în așa fel încât să nu fie nevoie ca un ochi uman, da, să monitoreze continuu acele sisteme. Este absolut imposibil în momentul în care ai sute de echipamente, poate mii de echipamente într-un oraș, să te poți uita pe toate. Aici procesarea Edge, această analiză video care rulează pe echipamente și care ajunge să indice anumite șabloane de comportament, poate să ajute operatorul în așa fel încât să-l alerteze despre un posibil incident. În momentul în care urcăm peste acest nivel de securitate, așa cum a spus și foarte bine Bogdan, partea de management al traficului este extrem de important. Ultimul element pe care îl vedem extrem de important pentru componenta de smart și safe city este modul în care gestionăm mediul. Avem o problemă reală în momentul în care sunt aruncate deșeuri în zone nepermise sau eventual sunt lăsate pur și simplu aleator pe anumite suprafețe de drum. Se poate face în mod automat alertare către autorități, se poate gestiona acest lucru instant când cineva provoacă un asemenea disconfort și atunci toate aceste lucruri pot fi gestionate dintr-un dispecerat centralizat în care fiecare utilizator în parte are bucățica lui. Vorbea Bogdan despre acel dispecerat centralizat. Într-adevăr, într-un oraș digital, într-o comunitate care se dorește a fi digitalizată, este absolut nevoie să existe acest centru de control unde se pot lua decizii în situații de criză și nu numai, zice eu.
Există o mulțime de informații pe care un operator trebuie să le conecteze și să le analizeze în timp real. Ori este absolut, cum se spunea înainte, este absolut imposibil ca un om sau chiar câțiva oameni într-un centru de control să ia în calcul absolut toți acești parametri. Iar aici intervine, evident, ATE. Vorbeam de, în primul rând, de primul pilon, siguranță, de acele alarme. Alarmele pot fi declanșate de sistemele, să zicem, externe ATE, fie camere de supraveghere, fie, senzori de diverse feluri. Însă, pe baza acestor alarme pe care noi le centralizăm în echipamentele noastre, putem lua decizii, putem transmite feedback și putem lua măsuri corective. Iar aici, cumva, ne ducem și în segmentul pilonul 2, de management al traficului și numai. Ce s-a făcut până acum, pentru că am lucrat atâția ani în domeniul rețelistic, am văzut că s-a pus la punct o infrastructură capabilă să suporte pe viitor acele milioane de echipamente de Internet of Things, care urmează, practic, să fie folosite pentru digitalizarea acestor comunități. Deci, deocamdată putem vorbi doar de infrastructura pe fibră optică sau pe diverse suporturi care urmează să fie folosite. Următorul pas ar fi, evident, integrarea și conectarea tuturor echipamentelor la această rețea și folosirea ei pentru a transmite tot acest flux de date. Și, evident, pasul 3, poate printre cele mai importante, trebuie să gândim pe termen lung și trebuie să vedem cum putem face să economisim nu numai energia, dar și resursele în general. Un alt domeniu care a avut de suferit destul de mult în ultimii ani este cel al educației, iar ultimul an sau un an și jumătate de când am avut această pandemie, chiar a fost un accent foarte mare pe digitalizare. Dar cum vedeți în concret soluțiile Axis atent de digitalizare în domeniul ăsta al educației? Ce propunem noi? Propunem sisteme de live streaming în care, în niște mixere audio-video, putem să conectăm camere video multiple care redau unghiuri de vizionare diverse din clasă. Profesorul poate să stea atât în fața calculatorului, dar în același timp poate să stea în fața unei table pe care să scrie ceva, poate să se ducă în fața unei biblioteci, de exemplu, să arate anumite cărți, unei hărți la istorie sau să facă anumite experiențe. Să nu uităm faptul că fiecare din elevi trebuie să lucreze individual la niște teme. Tot acest conținut pe care elevii îl generează trebuie să poată fi share-uit în mod dinamic atât cu profesorul cât și cu ceilalți colegi. Atena a creat un astfel de dispozitiv în care, deși pare similar cu o soluție tradițională de videoconferință, pe lângă faptul că toți colegii se văd între ei și, evident, profesorul este moderator, fiecare elev își poate partaja în mod dinamic propriul conținut, iar oricare din participanții la videoconferință poate selecta să vizioneze o anumită prezentare, astfel încât, deși sunt, să zicem, 30 de elevi, fiecare din cei 30 de elevi poate avea o experiență unică în felul lui. Sunt sigură că soluțiile acestea pentru educație pot fi aplicate și pe viitor, chiar dacă sperăm că vom ieși din această pandemie și vor merge la școală sau uneori vor fi online. Va fi un fel de învățământ hibrid și se va extinde cumva digitalizarea în a oferi cea mai potrivită soluție, de fapt, pentru fiecare dintre cei implicați. Bogdan, Axis are ceva de completat pe această temă? Am avut nenumărate colaborări cu universități care, evident, că au trebuit să-și desfășoare activitatea, conferințe, tot felul de evenimente în care să transmită dintr-o locație în alta, oriunde în lume, informații care să fie relevante pentru audiență. Iar aici ne-am axat foarte mult pe echipamente care să permită și controlul pe toate axele, vorbim de camere pan, tilt, zoom, da, în care să pot să obțin detalii foarte, foarte importante, atât despre persoana care susținea acea conferință, cât și despre informații relevante din scenariu.
Vorbim de seria V59, care este disponibilă acum și în rezoluție 4K. Corelate cu puterea mare de procesare Edge, am reușit să folosim aplicații precum cele de la CamStreamer, producătorul ceh CamStreamer, în așa fel încât un echipament video fără niciun fel de echipament anex poate transmite peste internet, având evident utilizatori nelimitați, informațiile video și audio. Însă, eu sunt o persoană extrem de optimistă, după cum bine mă cunoaște toată lumea. Cred că lucrurile vor veni la normal, iar în momentul în care vorbim despre normal, vorbim despre protejarea locațiilor în care elevii își desfășoară activitatea. Vorbesc despre modul în care se poate interacționa audio, da? O direcție în care suntem extrem de activi, da? Vorbim despre dispozitive care pot genera componente audio pe fiecare etaj, pe fiecare zonă de interes în care sunt elevi, în așa fel încât să nu am nevoie să am o resursă umană care să se plimbe de colo-colo, în așa fel încât să transmită un mesaj. Un alt element care a fost adus în discuție de multe ori în ultimul timp este nivelul de ocupare al sălilor de clasă, și aici avem capacitatea să facem analiză video a fiecărei săli de clasă și să știm câte persoane se află în fiecare încăpere, să știm eventual dacă este nevoie să optimizăm cumva în așa fel încât apropierea să nu fie prea mare, iar vorbim despre contextul actual. În același timp putem să avem niște informații concrete despre modul în care putem eficientiza inclusiv resursele de căldură, de aer condiționat, în așa fel încât să știm în ce locuri avem nevoie să mărim și să micșorăm intensitatea. Am remarcat că toate soluțiile de tehnologie despre care vorbiți, cu ele interacționăm într-un fel sau altul și în viața de zi cu zi aș conduce și discuția și spre soluțiile de retail. Am constatat și vedem o foarte mare cantitate de informații expusă în interiorul magazinului, acele sisteme digital signage, unde retailerul își lansează și promovează campaniile promoționale. La fiecare raft există magazine în care poți vedea anumite produse în promoție pe acel segment. Deci există o mulțime de tehnologie înglobată în segmentul de retail, care, încă o dată, are un singur scop: experiența cât mai plăcută, cât mai facilă a clientului, pe de o parte, și doi, managementul cât mai eficient al costurilor și conectat cu sau relaționat cu modul în care retailul respectiv impulsionează vânzările. Cum vede Axis partea de soluții pentru retail, soluții comune pentru retail? La fel de complex, având clientul în centrul atenției. În momentul în care intri într-un magazin, în primul rând trebuie să te simți în siguranță. Pentru a te simți în siguranță, așa cum foarte bine a spus Bogdan, trebuie să știi că cineva are grijă de siguranța ta, dar să nu fie prea evident. Din acest motiv, echipamentele pe care le avem gândite pentru domeniul retail sunt mici, compacte, discrete și, mai mult decât atât, pot fi revopsite corespunzător în culoarea mediului pe care îl avem pentru montaj. Echipamentele video devin niște componente de senzoristică atât pentru securitate, dar și pentru optimizarea proceselor. Iar aici, când vorbim despre optimizare în domeniul de retail, sunt multe lucruri de povestit. Revenim puțin la securitate. Partea de securitate este, în sfârșit, nu vrem să avem pierderi ca și manager de magazine, nu vrem să existe eventuale componente de magazin afectate de un atac de vandalism sau ceva similar, și vrem să facem interacțiunea cu persoanele din magazin cât mai simplu cu putință. În același timp ne interesează să avem aceste date corelate cu modul în care se întâmplă vânzarea propriu-zisă. Da? Și de la modul în care eficientizăm acest proces pe baza numărării persoanelor care intră în magazine și vedem nivelul de ocupare pe
lanțurile de magazine pe care le avem disponibile într-un oraș. Un alt aspect care este important este în momentul în care aranjezi produsele la raft, totul e grozav. Dar unele produse se vând mai bine, altele mai puțin bine. În momentul în care stocul scade, are nevoie să fie atenționat de faptul că un produs se apropie de stocul minim. Și acest lucru se poate face video, se poate interacționa cu sistemul de management al stocului, în așa fel încât să putem corela produsele care nu mai sunt la raioane și cel responsabil pentru reaprovizionare să poată să meargă la depozit, să ia produsul ABC, să facă clean-ul din nou la raft. Și atunci experiența este cu totul una foarte, foarte reușită. Mulțumesc, sună foarte interesant și îmi dau seama că domeniul retail ar aduce o multitudine de variațiuni de soluții pe care le propuneți. Dar aș vrea să mergem spre final și să accentuăm câte o concluzie din partea fiecăruia dintre voi și ar fi interesant, cred că, pentru integratori să afle care sunt beneficiile care vin din colaborarea Axis-Aten. În momentul actual căutăm, după cum am menționat mai înainte, parteneri dispuși să-și deschidă să-și lărgească orizonturile. Într-adevăr, există un background, un know-how legat de IT pe care îl preferăm, însă nu ne limităm la acesta. Ne dorim parteneri care să fie capabili să vadă oportunitățile atunci când calcă pragul unui client și să vină proactiv cu soluții de optimizare nu numai a costurilor, dar și de îmbunătățirea eficienței afacerii respective. Și în acest sens punem la dispoziție o gamă extrem de largă de echipamente și de asemenea consultanța noastră pentru a integra tot acel ecosistem existent sau care va fi achiziționat ulterior. Aten și-a redeschis laboratorul de training, deci invitația este deschisă tuturor partenerilor care doresc să vină să experimenteze tot felul de scenarii, oricât de trăznite ar fi ele. Invităm aici și așteptăm alături de noi să se familiarizeze cu tehnologia pe care Aten o oferă și, de ce nu, să integrăm împreună absolut orice fel de idee, orice fel de scenariu pe care îl au în gând. Mulțumesc, Bogdan. Și acum, din partea Axis, o concluzie cât mai concisă? Axis va continua seria de evenimente educaționale, educație care va fi realizată și în sălile de clasă, prin care vom transmite cunoștințe dedicate pentru fiecare vertical relevant. Însă, așa cum ne-am obișnuit cu partenerii pe care avem din ce în ce mai apropiați de modul nostru de lucru, feedback-ul pe care îl primim continuu acolo unde putem să fim mai buni ne ajută să livrăm conținut și o abordare pe măsură. Vă mulțumesc foarte mult și vă mulțumesc audienței pentru care ne-a urmărit astăzi și vă așteptăm cu drag la următoarea ediție.